Minorii nu mai pot cumpăra energizante. Un proiect de lege pentru prevenirea și combaterea efectelor consumului de băuturi energizante de către minori a fost adoptat marți în plenul Camerei Deputaților. Proiectul de lege privind consumul de băuturi energizante a fost adoptat cu 238 de voturi pentru, 1 împotrivă și 12 abțineri. Prin acest proiect de lege se reglementează interzicerea comercializării băuturilor energizante ce conțin combinații variate de carbohidrați, vitamine, minerale cu două sau mai multe substanțe precum cafeină, taurină, alte substanțe și alți compuși cu efect de stimulare a sistemului nervos central în incinta unei instituții de învățământ, a unei instituții de sănătate ori destinate ocrotirii speciale unor categorii de persoane defavorizate. Conform unui amendament adoptat de plen, contravenție este săvârșirea oricăreia dintre următoarele fapte dacă nu sunt comise în astfel de condiții, conform legii penale să fie considerate infracțiuni, comercializarea sau oferirea cu titlu gratuit, inclusiv prin automate comerciale a băuturilor energizante către minori, de către unitățile autorizate. Proiectul introduce amenzi pentru operatorii economici care încalcă aceste prevederi de până la 30.000 de lei, în funcție de gravitatea faptei. În cazul repetării contravențiilor prevăzute de proiect, se dispune de asemenea măsura suspendării activității localului public pe o perioadă cuprinsă între 10 și 30 de zile. Camera Deputaților este for decizional în cazul acestui proiect, relatează RomaniaTV.ro.